Hei, salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip cu Stumble Guys. Dați-vă like dacă vă place seria asta de Stumble Guys și voi face și alte serii. Și vreau să spun copilor bună. Bună ziua, eu mă numesc Ștefan. Vreau să joci bebe. Deci uitați, astăzi sora mea va alege cu ce skin-uri legendare. Mă voi juca azi. Cu ce skin mă voi juca azi, Ștefi? Cu bebe. Bine. Hai să dăm un match. S-a spus Baby doll. da, s-a luat la server. Se cheamă Baby doll. Da, știe toată lumea. Eu nu cunosc. Ce? Da, nu mai contează. Dați-vă un like și un subscribe la canalul ăsta dacă vreți să mai fac videoclipuri cu Stumble Guys. Și ăsta e cel mai nou. Nu știu de ce, dar îmi place. Mă, micule. Hai. Aș fi foarte fericit. Bă, ce se... Bă, voi ați văzut ce glitch am făcut acolo? Exact. Nu știu cum am făcut. Nu știu nici eu. Băi, bebe! Nu poate să zboare bebele, bă. Bă, Mihai-te-mi! Învață-și. Bă, fix acum am lag pe volă. Bă, tu ești... M-am dus. Da, baby-ul n-a avut noroc de data asta. Hai, alt skin. Samuraiul? Da, e cel mai... 6 lei. Da. Tată. 1. Cât? Bro, dar care erau șansele de harta? Care mă... De Nu te cred. Vedeți și voi pe cine văd acolo. Pe Nudist, The Free Spirit. Mamă, cum... O zburată-i. Zbura ca măgarul. Speciale. Scrieți-mi și mie în comentarii. Deci, uitați, dacă chiar vă place seria asta de Stumble Guys pe canalul meu, scrieți Stumble Guys de 2 ori. Da. Ca și comentariu, ok? Da. Băi, ce tot îmi pune așa? Ei, toți s-au pus pe mine, ei. La care este glas. Și vreau să întreb în comentarii cum vă pică vouă specială, pentru că mie nu pică. Și cum va pica vouă specială doar cu 30 de tokens-uri, adică sau 70, 105, 200 și ceva. Da. Mamă, sunt lângă speciala mea preferată. De Free Spirit nu prea mă dă așa pe spate. Ia uite. Dar nu știu de ce am pierdut. Ia uite. Pentru că Pleacă, Nudistule, că te aia m-au panier. împins. Mi-au dat pumn. Mi-au dat pumn. Nu! Mamă, stai să vezi ce pumn treceam Nudistul ăla. Bă, l-a omorât pe speciala mea preferată. Dacă avem emotul de pumn. Mamă, ce pumni trăgeam. M-am calificat și era să mă duc pe spate. Mamă, ce Da, de ce? Bine, botmeș, oare o să câștigăm? Eu nu prea cred, pentru că Nudistul ăla are mod special. Aici n-am voie să sar deloc. Da. O provocare. Ok. Samuraiul ăsta ne-a adus o leacă de noroc. Acum nu mai vreau asta. Hai, ce? 24. La gata, doar legendare. Care?
o vreau pe... Cine se face cu curcanul ăsta, mă? De cred că 2 luni așa. 2 luni așa. E curcanul ăsta. Mamă, uite, bro. Pixel Guy, n-ai cum, nu dai cu el, bro, dar că nu-l dă la roată, bă. Bă, tu ești nebun. Dar îmi dau ăștia body block. Adică îți dă pumn? Nu mă, dar mă blochează, îmi dau bloc cum ar veni. Tu singur. Nu mă, eu. Ăștia rățoi. Rățoi? Eu stăticul. Vreau să câștig. Hai că mă calific primul. Ăștia fac troll. S-a calificat specială, ui. Mamă, ce schemă a făcut trollul. Băi. El nu Băi, știe. ce prost. Ce are? El nu știe. A pierdut. Dar de ce nu juca speciala aia cu Dragon? dragonul ăla? Nu pic. Ce dragon are, bă? Păi la roșu că nu-mi pică mie, că nu-i bun. În primul rând. Eu nu sunt norocos deloc. Uite ce... Doamne, iartă mă fac aici. E gheață. Eu mereu mă calificam primul la harta. Uite, se califică prostul ăla. Dacă îi dau un pumn, îl freclez. Nu scădă cu... Îl reglez. Bă, tu? Bă, tu Ia! pută! Am dat ce l-am sărit pe... Dar cum ai sărit așa de tare? Vezi că l-a pierdut. Mai vreau alt. Da. În fiecare rundă îmi pui câte un skin. Da. Prima arte legendare Dar epice. și fată de ce nu? Păi și fată să pui. Da. Legendare epice. Mamă. Legendară epică. Dar eu știu asta. Rară. Common. Din asta. Sper să Da, n-a avut noroc cu curcanul. Și Hai. fată. Ce fată? Ăla cu tricou rost. Păi trebuie să pui ăsta. Păi și trebuie și fată. Zici după. Legendară, epică, rară, după comonă și după Vreau legendară. ăsta. Adică fată. Nu există legendară fată. Deja m-am jucat cu Baby Doll. Floor flip, wow. Nu cu baby de la mine. Dacă îmi dă body block, what the... Bro, what? Deja e unul ca mine, 2 speciale la fel. Ok, era să zic ceva acolo. Bro, o să vă arăt o schemă, dar nu știu dacă o să-mi iese. Mie mi-a ieșit schema aia de pe Floor Flip. Adică de pe mapa asta, oare. Hai cum să zic. Dar cum s-a urcat ăsta? Card prost. Prostule! Ce faci, mă? Mă sufi în urechi. Mamă, ce boxoior, boxaier. Wow, Leu,
Mamă, are alul de care. Pune la câte pauză. Ok, am revenit. Cine vrea să mă aibă la prieten pe Stumble Guys, poate să-mi scrie numele. Ți-am dat cu piciorul în ureche. Vezi că asta e cu bombe. Regele It Ei, fugi. 2. Bă. Lasă mă de carne. Tu dacă Am o întrebare, da? Voi cunoașteți pe noul monstru din Rainbow Friends? Adică tatăl lui Red? Chiar îl avem aici pe tatăl lui Red, acel om negru, ia uitați-vă. Ăla, hai să nu zicem așa, pe răutate, uite-l aici, el fix lângă mine la negru. Nu știu cum, de în Stumble Guys, dacă îți trag un pumn, feresc naiv. și tatălui ăsta cu negru. Bine! Mă calificări! Și monstru. Uai! Gărgăriță, zboară în boteniță. Uaa! Tu-ți bagi joc. Mamă, o pe player, nubu. Uai! Mamă, Cobra Kai! Uite-te! Wow. Mi-era să mă duc cu pisica, ok? Mamă, e greu să sar trambolele astea. Ok, am murit al doilea, nu e nicio problemă. Pun puțină pauză. Singurul și Ok, am revenit. Asta e singura legendară pe care o am. legendară. Da. Nu știu de ce ai pus într-o parte, Edi. Pune cu fața. Pune cu fața. Stai. Edi, nu dacă să vorbiți. Ce? Stai tot. Dacă vorbiți la mine, da? Da. Mamă, trebuia să-l iau pe samurai. Fume! Sunt unul dintre primii. Da. Dacă sunteți curios ceea ce se aude în momentul ăsta, cred că este cineva la noi. Da, este cineva la noi care ne face în baie. Ai câștigat. Sau tata, cred. Mamă, ce picioare a tras lui Leu. Și-o rechin. Oare cealaltă s-a calificat? S-a calificat, mă! Wow, Cobra Kai! Ia, poate facem o schemă. Uite! Lasă-mă în pace. Uite cum s-a dus Truli Luli. De vagabond. Troli Luli. E chiar Truli Luli. Ce omor.
Dar de ce e trulili? De ce este truliluli? Că așa vreau eu. Doamne, iartă-mă că spar televizorul! Ai văzut. Hai, cu toate epicele. Am și o fată la epică. Hai, fac. Ăsta va fi. Nu vreau. Dă-le aia. Deci asta. Dă legendară. Aia. Epică. Asta o vreau. Asta o să mai rămână și ăsta, ca și voia să facă. Mânca de ea? Da. Așa, deci mai avem ăsta și scheletele verde mai avem așa. Îmi place. Cu epică și fată. Dar te mai simți rău, tata? Da. Lasă-mă cu aici ca să văd. Din cauza ta, uite ce se întâmplă. Nu să câștig nimic. Mi-era să pierzi. Dacă tu nu mă lăsai, dacă mă lăsai în pace, uite ce se întâmplă, mă calificam primul. Ia uite. Ia uite și scheletele la verde. Care... Ia uite. Și-am zis că aici. Nu vreau. Mamă, ia foc. Da. Ziceți. Bă, uite câte mai din... Bine, mă, bloc deja. Tată. Tată. Da fac. Nu mai faci. Ok. Am făcut o schemă din greșeală, n-am vrut să o fac. Hai. Păi dă-te, mă, de aici odată. Uite ce se întâmplă. Sincer, puteau să... Abraham Lincoln. Și-o Abraham Lincoln. Da, oare... A, stai, mă, că nu e și 46 update-ul. Cred. Da, mă, da, peste 8... Peste 7 zile, cred, vine. Cred că peste 7 zile vine. 7 zile! 7 zile! Puteam să câștig curor. Mamă, 34 de lei. What? Nu ești nebun, nu? 16 lei. 34 de lei pentru o specială. Pleacă, mă, de aici. De m-am pus. Bă, du-te, bă, de aici, uite cine vrea. Uite specială aici, nu vreau, pleacă, eu vreau să pice de la Epic Orbeta. Uite, dau așa și nu merge. Dar vreau și eu să mă joc pe telefon. O, tată, de aici, lasă-mă în pace. Tata, dar și eu vreau să mă joc pe telefon, că e doar ca... Acum, cu ăsta. Asta va fi ultimul. Deci, asta va fi ultimul și dai și mie telefonul. Să mă joc. Finishing. Ți-ți dau calculatorul să joci Minecraft.
Nu vreau să mă rog nici în Minecraft. Ai vrea să învăț? Nu. Hai mă, să te învăț, că e frumos. Eu nu vreau să mă joc Minecraft, vreau să mă joc Roblox pe telefon. Dar numai Roblox te joci, a? Da. Păi dacă îți dau un Roblox după ceafă, nu mai te joci Roblox. Ăsta e nervos. Bă, cubi rubitul tău! Nebunul. Ar fi păiangăn. Ce doamnea? Rotule, vrotule. Tu ai grijă ce vorbești. Frumosule, frumosule. Așa mai zic și eu. Ești cel mai frumos. Știe toată lumea. Ești cel mai regin. Ce ai, mă? Ești cel mai frumos. Și rege. Ce nevorbă ăla? Și rege. Da, Cu coroana aia. Cu coroană. Coroană. Am o întrebare. Voi câte coroane aveți voi pe Stumble Guys? Eu am 141. Da, și eu am 100 de bani. Și ai, mă, tu ai 2 coroane. Eu am Ce frumos. 14. Tu, 14. Bă, Eu tu ai... am Bă, 10. ce ai, mă, tu? Doamne, ură jocul ăsta. 10 de... 10 de coroane. Tu, 10 coroane. Și voi aveți 14 o coroană. Ha, ha, ha. Da, tu ai 2 coroane, frate. Eu am 141. Eu sunt cel mai tare din clasă la mine. Ba nu doar tu. Adică la mine la școală eu sunt cel mai tare din clasă, că am atâtea mult, am 141 de coroane. Și eu la fel. Cea mai tare. Tu, cea mai tare. La grădi. Tu la grădi. Da. Dar ce mă, copiii au Stumble? Eu ți l-am instalat Stumble Guys ca să ne jucăm împreună și să te învăț. Mamă, asta e finala. Urăsc harta asta. Păi ce-s chestiile alea? Da, e cea mai proastă hartă de pe Stumble. Nu știu cum va fi cealaltă hartă. Lasă-mă odată în pace și de una-i tu hârtie. M-ai distras. Dăm telefonul. Dă-te de aici. Nu. Ok, și cam atât a fost acest episod. Ne vedem data viitoare. La revedere.